Toate acestea pot părea o glumă acum, dar poate într-o zi veți fi recunoscători pentru aceste informații. Cei care deconspiră de dedesubturile tenebroase ale globalizării sunt marginalizați și ridiculizați doar pentru că prezintă o realitate paralelă a lumii în care trăim. Se dorește un singur guvern mondial, o singură monedă și o singură religie, sub o conducere permanentă care să alege singură din cercurile ei, fără consultarea popoarelor, sub forma unui sistem feudal, ca în Evul Mediu. Pentru a înțelege de ce a devenit prioritară în viziunea iudeo-masoneriei, această lege impusă popoarelor, lege prin care accesul la mijloacelor de informare alternative se restrânge, trebuie să ne întoarcem în timp, la nivelul anilor 2008-2009. Masoneria în România era percepută în mod eronat, în anii ce au urmat loviturii de stat din decembrie 1989, ca fiind un ordin religios acceptat ca multe altele datorită propagandei oficiale și a lipsei informației alternative. În viziunea iudeo-masoneriei, accesul la internet a populației globale trebuia să aibă dublu scop: de răspândirea satanismului și a comportamentelor negative în rândul tinerilor, de îndepărtarea acestora de valorile morale pozitive, de credința în Dumnezeu și prevertirea lor la rău, dar și de distrugerea sănătății acestora prin ținerea acestora în fața calculatoarelor, cât mai mult, un sedentarism impus care duce inevitabil la boli. Omul bolnav nu are capacitatea de a se apăra și va consuma inevitabil medicamentele contrafăcute ale marilor corporații farmaceutice conduse de ei. Însă, spre surprinderea lor, în anii 2009-2010 au apărut datorită internetului instrumentul lor de control, primele reacții care nu au reușit să le stopeze și care au demascat în fapt masoneria și adevăratele lor intenții. Au apărut primele site-uri și bloguri naționaliste creștine care au arătat cu adevărat fața hidoasă a ocultei mondiale, au demascat celebrele și tragicele acțiuni de tip false, precum 11 septembrie 2001, așa zisa Revoluție din decembrie din România și multe altele. O adevărată lovitură pentru elitele ocultate, care au fost nevoite să reacționeze și să renunțe oarecum la ocultare, prin ieșirea în prim plan, cu acele mesaje subliminale în muzică, artă și film menite să atragă adepți și să atenueze puțin acele lovituri primite în special din partea creștinilor ortodoxi. Reacția nu a întârziat să apară și a început un război nevăzut al iudeo-masoneriei cu ortodoxia prin propaganda furibundă în mass media controlată de ei, pe internet, împotriva credinței ortodoxe, a obiceiurilor creștine și a preoților ortodoxi. Se știe prea bine că acolo unde există Dumnezeu, unde există credința adevărată și valori morale pozitive, nu își poate face loc satanismul. Practic, ei s-au trezit cu toate proiectele de control și manipulare a populației globale în impas, s-au lovit de zidul acesta al credinței, totul culminând cu reacția dură a Rusiei ortodoxe la instituirea noii ordini mondiale, o ordine mondială a controlului și a sclaviei moderne. Datorită acestor site-uri și bloguri creștine, astăzi o mare parte a populației globale a înțeles cu ce se ocupă cu adevărat masoneria, care sunt intențiile ei și chiar prin ceea ce se voia un instrument de îndoctrinare și manipulare. Pentru a putea controla și a limita acest fenomen, aveau nevoie de un motiv serios. Astfel a apărut terorismul mondial islamist și aici putem să dăm un exemplu: Obama vs Bin Laden, care era considerat sperietoarea popoarelor. Acest terorism controlat și impus de ei, din păcate cu multe victime nevinovate, așa cum a fost și Charlie Hebdo și ISIS, trebuie să fie un motiv serios și urgent pentru a impune legea tăcerii și a controlului Big Brother. Trebuie să fie un motiv serios pentru a acuza de terorism și chiar neutraliza pe cei care încearcă să le mai stea în cale. Cu toate acestea, așa cum am mai spus, nu este de ajuns să ai bani ca să ai putere deplină și declinul masoneriei malefice este evident. Nu va fi ușor, chiar va fi imposibil să implementeze instrumentele de control precum buletinele biometrice și cardurile de sănătate, cel puțin la popoarele creștine. De aceea mă tem din ce în ce mai mult că în disperare vor recurge la ultima soluție pe care o mai au, declanșarea unui conflict mondial. Noua ordine mondială, francomasonerie, Bilderberg, sunt organizații despre care după decembrie 1989 se vorbește și în România atât pro, dar și contra. Cât sunt de reale informațiile ajunse în rândul opiniei publice, rămâne ca fiecare persoană să le definească și să le înțeleagă. În România s-au reînființat după 1990 comunismul, interzicându-le activitatea. Chiar Ceaușescu s-a întâlnit cu reprezentanții grupului Bilderberg în Olanda în 1970, când a refuzat intrarea în organizație. Un ofițer SIE a relatat despre întâlnirea secretă a lui Ceaușescu cu Bilderberg. În ziua de azi, pentru publicul larg, activitatea organizațiilor de acest tip apare una de tip caritabil. Partea necunoscută însă este prezentată în diverse interviuri de către o parte a mass mediei internaționale. Un mason de rang înalt, din cadrul grupului Bilderberg, este bolnav de cancer într-un stadiu terminal.
El s-a decis să vorbească în fața pastorului, Lindsey Williams, deschizându-și astfel inima. Pastorul însă a dezvăluit public confesiunile magnatului bolnav. Dezvăluirile acestuia s-au referit la acțiunile grupării Noua Ordine Mondială, care se vor derula până la sfârșitul anului 2020 și au fost publicate pe internet și în mai multe reviste. Magnatul a susținut că înainte de preluarea conducerii lumii de către gruparea Noua Ordine Mondială, lumea va fi condusă așa cum de altfel se spune și în Apocalipsă de către chinezi, rasa galbenă. El a adăugat că deși China va părea că este noua supraputere, cei care o conduc din umbră vor fi bancherii care fac parte din grupul așa zisilor Illuminati. În cel mult 2 ani de acum încolo, va fi plănuită și dusă la îndeplinire o lovitură militară fulgerătoare asupra Iranului, ceea ce va declanșa apoi un război care la scurt timp după aceea va face să dezlănțuie cel de-al 3-lea război mondial. Vor intra în luptă mai multe țări ale globului și în felul acesta noua conflagrație mondială se va generaliza și va face milioane de victime. Dolarul american va fi cu siguranță mort până în anul 2020. Totodată, la scurt timp după aceea, și celelalte valute vor fi aproape complet lipsite de valoare, deoarece Illuminati și francomasoneria mondială vor introduce o nouă monedă unică globală. Această nouă monedă unică globală va apărea la scurt timp după ce atât dolarul american cât și moneda euro vor cădea. Lumea așa cum o știm acum va fi complet diferită până la sfârșitul anului 2020. Complotul urzit din umbră, ce vizează distrugerea valutelor, este în curs de implementare, așa că este cel mai bine să urmăriți și să cumpărați aur sau argint, deoarece prețul acestor metale rare va atinge în curând prețuri astronomice, așa cum nu au existat niciodată până în prezent. Masonul de rang înalt a mai spus: în cel mai scurt timp, chinezii și China vor fi cei mai puternici. China va fi unealta docilă prin care se va urmări întronarea la nivelul acestei planete a noii ordini mondiale. Atât liderii, cât și populația Americii vor fi reduși la un statut inferior, care poate fi asemănat cu statutul actual al lumii a treia. În cel mult 2 ani de acum înainte, aproape că nu vom mai recunoaște Statele Unite ale Americii. Elita din umbra iluminaților va accelera cât va putea procesul de subjugare a maselor de oameni de pe această planetă. Se va urmări introducerea chipului obligatoriu la cât mai mulți locuitori ai acestei planete. Cel mai marcant membru al familiei Rockefeller, David Rockefeller, care a murit în 2017, recunoștea cu nonșalanță memoriile sale publicate în anul 2002 următoarele lucruri. Unii cred că noi facem parte dintr-o cabală secretă care lucrează împotriva intereselor Statelor Unite, caracterizându-mă pe mine și pe familia mea ca fiind internaționaliști și conspirând cu alții din lume pentru o politică globală și o structură economică mai integrată. O nouă ordine mondială, dacă vreți. Dacă asta e acuzația, mă declar vinovat și sunt mândru de ea. Ce nu înțeleg aceste fundații și familii bogate ale lumii e faptul că, pentru a conduce o națiune sau un popor, trebuie să participi la alegeri democratice și să fii ales. Adevărata putere trebuie să fie votul și voința poporului, nu voința unor elite care cred că, având foarte mulți bani, își pot permite să facă planuri pentru conducerea lumii. În încheiere, vreau să transmit următorul mesaj. Pentru cei care au avut răbdarea și curiozitatea de a asculta acest material până la sfârșit. Nu am niciun drept sau putere și nici nu încerc să influențez pe cineva prin materialele mele, ci doar încerc să transmit mai departe anumite informații pentru cei care sunt deschiși la minte și vor să vadă realitatea paralelă în care trăim. Pentru restul, nu pot spune decât că îmi pare rău pentru evoluția preistorică de care dau dovadă. Vă mulțumesc tuturor foarte mult pentru susținerea acordată. Până data viitoare, vă salut!